Salutare toată lumea, bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi ne vom juca Minecraft. Eu n-am deja... Aici craftam niște chestii. Aceasta este este o mapă de hardcore. O să încercăm să ne jucăm, să facem chestia 100 de zile. Da, vom vedea dacă și iese. Sunt obișnuit pe shift să bag sprint de aici pe câtârlă. Să fac un topor. Dar mai trebuie, nu mai trebuie lemn, că fac bam. Nu știu ce am pus crafting-ul, adică da, trebuie să am pus crafting-ul, trebuie să fac de asta. Bam, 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 bam. Perfect. Să-mi iau asta. Să mai luăm niște lemn și după aia mergem să luăm niște animale pentru că este hardcore și avem nevoie de mâncare. Da. Mai luăm un pic lemn și gata. Dă-mi pe ăla. Perfect. Să-l facem aici. Cum era mai? Nu mai știu. Avem, să ne uităm un pic la spawn. Avem un... ce e aici? Ghețari cu apă, cascadă, ciuperci. Uite cu niște oi, dar până ajung eu acolo. Da, e un biom destul de ciudat ăsta. Cu iarnă, se vede că a venit iarna. Bam. Bam, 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 bam. Dacă reușesc să activez comentariile, să-mi spuneți și mie ce ați vrea să postez în continuare, să-mi dați și mie sugestii de jocuri. Și... da. Mamă, și asta e cu ochii roșii. Dar nu nevoie de mâncare, veniți cu a. Îi prind de mâncare. Trebuie, nu? Ăsta micul nu mi-a dat. Unde e ăla mare? Oh. Stai, țărane. Unde ești? Și ăsta e tot de la mic? Aba nu, ăsta a fost mare. Bun. Să luăm un pic. Nu știu dacă o să reușesc să supraviețuiesc eu 100 de zile. Sunt varză la Minecraft. Pot să joc și niște moduri cu TNT-uri, cu de-alea. Dar nici să fac hardcore. Bam, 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 bam. Sunt bună și eu. Nu? Și caută-l acolo. Bam, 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 bam. O, mină, dar nu prea e mină. Să luăm și niște lemn, că da, ne ajută, ne facem niște unelte de piatră, dar o să-mi fac decât târnocop de piatră, pentru că doar de târnocop am nevoie, momentan. Să-mi pun ăsta, bam, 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 bam. Bun. Și trebuie mâncare neapărat, cred că o să mergem sus acolo. Ia. Oh my gosh. O, dai mai știu să mă ridic? Da. Mai câteva piluțe de alea. Bine. Haideți să mergem sus. Aici e mină? O, păi aici. Asta nu-mi dă mâncare, nu? Bă, tu te pui cu mine, slabule și ton. Sunt toxic pe Minecraft, vezi? Mai niște cărbune că o să-mi trebuiască torțe. Dar-mi trebuie mâncare momentan, nu găsesc și un village, un ceva. Ce-i lumină acolo? Oh my god. Nu mai văd aici. Bun. Parcur moment. Ok. Oh, nu mai ok. Hai să încercăm să urcăm. Da. Nu, facem un schemă. Bam, v-a plăcut asta. Tu, hai la luptă! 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 Hai la luptă
Sunt jumătate de viață. Am jumătate de viață, bro. Dacă mi-am luat un pic de falling sau că a mai venit un mob pe mine, sunt mort. Dar de ce zombiul ăla avea range-ul așa mare? Spune că îmi dai mâncare. Mi-a dat? Nu mi-a dat, fuck. Am crezut că sunt toi de capibara de-astea. Nu, și acum dacă mi-am luat un pic de falling de mi sunt mort. O, nu? Că mi-au falling. Bam. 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 Știi că să nu falling. Bam. Bam. Și acum facem aruncare. Oh! Oh! Da. Da. Nu ne mai jucăm. Nu ne mai jucăm hardcore. Nu-i de mine. Intra pe harta asta de creativ sau ce făceam eu pe aici? Ce aveam în inventar? Mamă! Am full diamond. Mamă, ce aici, bă? Ce am făcut aici? Mamă! What is this, bro? Focus. What the hell? Nu, am vrut să deschid ușa pe E. Am deschis ușa cu ușa. Părere? Mamă, da. Topa, am ieșit prin față, vreau în spate. Mamă, uite șmecherie, mamă. Câtă răbdare aveam, bă. Uite încă niște case pe acolo, bro, ce hartă veche. Veche, nu știu când e. E de pe vremea cum jucam în Minecraft. Mergi casa asta sau? Ok. Unde intră aia? Ia uite, intrai frumos, bam. Ce era bunker secret, ce era aici? Bam, ia uite, frumos găini, casă direct. Pe aici, ia uite, urci, oh. Și aici etaj. Dar ce aici, fermă de găini? De porci? Ce faceți, bă? Și eu pahar prea avea nevoie de mâncare, bun și eu. What is this? Oh, hai, ceva, nu? Multe build-uri pe aici. Ce-am făcut? Bam, bam, bam. Parcur moment. Prea parcur, sunt prea bun la parcur. Nu, stai. Sau s-a pus. Sunt prea bun la parcur. Sunt prea bun la parcur. Bam, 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 bam. Easy. Am vrut să dai emote, what? Deci nu e o ciocălică că ne permitem. Să mai explorăm pe aici. Și ce mai găsesc? Nu încolo. Sabie de diamant. Ce știu voi ce sale? Încă un sat. Bă, de aici se găsesc foarte multe sate. Un sat, 2 sate. 3 sate. Holy fuck. Uite flori. Nici mecher.
Hai că nu mai aveți bodyguard. Hai mă mor. Ce-l duce viața pe ăsta? Ești nebun. Oh, te mi-a dat și iron. Cât încă-i fântâna? Acum e destul de adâncă, zic eu, nu? Mama! Nu prea. Da. Următorul sat. Băi, scot flori multe. M-am plictisit eu la Barem Boy. Da, și cred că ăsta va fi episodul. O să încerc să activez what the fuck. Activez comentariile și să-mi spuneți ce jocuri mai vreți să postez. Îmi dați dacă vreți niște sugestii de jocuri, habar n-am, de pe Steam. Orice vreți voi. Eu între timp mai sparg pe aici niște uși de-astea random. Așa, bam, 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 bam. O, fac labirintul ușilor. Mai merge. Așa, de aici sunt, bam. Prea easy. Ok, deci. De aici am de joc. Bam. Intru, yes, pardon. Intru aici ar fi direct așa, bam. Bam, bam. Frumos, bam. Bam, bam. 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 Bam, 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 venim ușilor. Da, cam acesta a fost cu videoclipul. Ne vedem data viitoare. Și pa, pa.